Bă, lasă că la Crăciunul, nu-i Moș Crăciun. În fine, zi-mi în ce anotimp vine Moș Crăciun. În ce anotimp vine? Vara, iarna, primăvara. Iarna. Toamna, iarna, nu? Nu știu. Bă, voi mergeți la școală? Da. Păi și de unde dracu nu știți voi unde... Din 5 decembrie, domnule Moș Nicolae și 24 Moș Crăciun. Corect. Nu mă, dar stai așa să ne înțelegem. Ce, de unde venea Moș Crăciun? Venea de prin? Primăvară. De primăveri? Da. Ce să ne Nu, de primăvară. De primăveri? De primăveri? De primăveri. De primăvară. Bă, măi, iarna, ce se întâmplă iarna? Că voi știți ce se întâmplă. Vine frigul. Bun, și dacă vine frigul, ce cade din cer? Zăpada. Zăpada, bun. Cum îi se mai zice la zăpadă? Fulgur. Nea, mă, nea. Da? Da. Nea zăpadă, da. Bun, deci Moș Crăciun cu plete de-albe a sosit de prin Nea. Nămeți, bă, nămeți. Nămeți. Înseamnă zăpadă. Nămeți. Nămeți înseamnă Nămeți. grămezi așa mari de Și zăpadă. de primăleț. E prin nămeți. De primăveț. Nămeți. Primăveț. Nămeți, bă, Prin de prin nămeți. nămeți. Ia zi, Îți două Asta prin. zice. de Dar prin, nu poate să pronunțe. de prin nămeți. Nămeți. Așa, două cuvinte. Prin Nămeți. Na, v-ați prins acum? Da. Bă, nu vă dau ăștia bani dacă nu cântați ce trebuie. Hai, la treabă, repede! Hai că vine noaptea! De primăveri!